peripetie și fără să ne propunem să fim neapărat aici, fără să avem vreun plan, luăm parte la ediția cu numărul 58 a turului ciclist al Turciei. Competiția trebuia să se desfășoare în primăvara acestui an, dar din cauza cutremurelor de la începutul lui 2023 se desfășoară acum spre final de an. Sunt 25 de echipe de cicliști profesioniști, printre care și români, sperăm să-i vedem. Are 8 etape, a plecat din Alania acum 2 zile? Da. Și ajunge, după ce parcurge coasta mediteraneană a Turciei, ajunge în Istanbul. Noi astăzi vedem startul etapei a 3-a, Fethiye Babada, care are 104 km. Mâine o să vedem, dacă vedem, sperăm să vedem, etapa 4-a, Fethiye Marmari. Mâine să vedem doar startul. Astăzi, poate, dacă reușim, poate mergem la Oldeniz. Sunt foarte curioasă pentru că până acum am văzut asta doar la televizor și acum suntem aici. Da, e mai prins turul României când a trecut prin fața casei din Hunedoara, acum 2 ani. Dar și aici e linia de start. Doar că e plin de gălăgie, că se prezintă echipele. Ar trebui să fie startul așa, La 1. simbolic. Da, simbolic. Da, pentru că nu exact din centrul orașului, e startul mai la... Ei se încălzesc cu 5 km, cam așa, deci și după aia pornesc, da. Da, în vreo 20 de minute ar trebui să înceapă. Dar poate mergem puțin mai pe traseu, ca să vedem când în mișcare. E ceva lume, că e un eveniment destul de interesant și se trage pe Eurosport, ultima parte a cursei. E foarte, foarte cald. Nici nu vreau să-mi imaginez cum e să pedalezi pe căldura asta. Deja transpirată toată. Da, e că pedalează au și 40 de km pe oră. Da, știu, dar tot e foarte cald. Românii. Suntem la Oldeniz, în sat. Sau oraș, nu știu ce e exact. Am venit să-i mai surprindem o dată până urcă spre Babadaq. O să urce la aproape 2000 de metri, deci acum e de băgat. Ar fi fost mai dacă am fi fost la finish, da. Dacă drumul e închis de azi dimineață, și aici am avut peripeții. Că noi am zis că mergem cu microbuzul imediat după ce au trecut grupul de cicliști și microbuzul nu a circulat vreo 2 ore. Da, e închis drumul, dar doar o porțiune. Am reușit să venim până într-un punct și îi mai prindem pe traseu. Turul se numește turul prezidențial ciclist al Turciei și am văzut mașina prezidențială cu escortă. Nu știu că era chiar președintele. Adică am văzut și steagul, au ei un simbol al... Era mașină oficială, uite că deja vine
o Vine o mașină mașină. de la tur. Astea trec înainte ca să vadă că totul e ok pe traseu. Era o grămadă de copii așa cu stegulețe ieșiți de la școli ca să facă galerie, știi, e fain. Și așa, sunt turiști străini pe traseu. Ar trebui cam o jumătate de oră să apară, poate chiar mai repede. Da, o să mai încercăm și mâine să-i mai prindem. Mâine o să fie până în Marmaris. Da. O să-i prindem așa, tot prin Fethiye, prin oraș. Deci să treacă chiar la 100 de metri de cazarea noastră, Da. pe drumul de lângă cazare. Și atunci mergem, nu o să vedem și acolo. Mi-mi place. Ăsta a căzut, săracul. Da.
Turul Turciei. A plecat spre Marmaris. Turul Turciei, da, etapa a 4-a, pentru că astăzi au plecat spre Marmaris. Deja s-a dat drumul la circulație, au trecut fix prin spatele nostru. Când stai la start nu a pus să-i vezi așa... Da, deci că a clipit și gata, au trecut. Da, era interesant să fi prins și la linia de finish, pentru că acolo veneau pe rând și da, era mai mare așa interesul, doar că trebuie da gher pe vârf, acolo nu puteai urca, că era închis drumul oricum. Da, a fost interesant, că am prins practic 2 etape în același. Da, și ne-am dat seama câtă logistică e în spate, adică la televizor eu nu-mi dădeam seama de toată chestia. Foarte multă poliție locală și de trafic și foarte multe mașini tehnice cu echipament, cu biciclete de schimb, plus echipele care, fiecare au câte 2-3 mașini. Lăsați-ne în comentarii dacă ați văzut turul la Eurosport sau poate cine știe, l-ați prins și voi în Turcia, pentru că el ține până la Istanbul. E ultima noastră zi în Fethiye. Mâine pornim spre Bursa, prima capitală a Imperiului Otoman. Și înainte să plecăm de aici, am vrea să tragem așa niște concluzii după 3 săptămâni pe care le-am petrecut în Fethiye. Înseamnă că ne-a plăcut dacă am stat 3 săptămâni. Da. Inițial trebuia să stăm, aveam 10 zile rezervate. Am venit mai repede cu 5 și am mai stat încă o săptămână după, pentru că ne-a plăcut pe ansamblu toată atmosfera din oraș și din zonă. Da, Fethiye a fost un loc unde ne-am simțit foarte bine și faptul că am stat în mai multe locuri ne-a permis să vedem și diferitele, cartiere ale orașului, pentru că, la fel ca alte orașe din Turcia, și Fethiye e împărțit așa pe diferite cartiere și în momentul în care zici că stai în Fethiye, trebuie să vezi exact în ce zonă te cazezi, pentru că sunt autobuze sau microbuze, dar distanțele sunt destul de mari. Da, indiferent unde te-ai caza, tot o să fii departe de ceva. Fie că vrei să fii aproape de centru, o să fii departe de plaja principală din oraș și invers. Cumva fie te muți cu cazarea, fie folosești autobuzele cam peste tot, indiferent de zona în care mergi. Spre exemplu, pentru o călătorie pe un sens de persoană cu autobuzul local am plătit 3,50 Da. Deci cam 80 de eurocenți. Pentru mine singurul, nu știu cum să zic, inconvenient sau minus e faptul că prin oraș trec 2 drumuri principale care sunt de obicei foarte, foarte aglomerate. Și atunci, 2 sau 3 chiar, dacă mergi pe Deniz, și atunci, dacă stai în zona respectivă, e destul de mare gălăgie dacă ești la strada principală. Tot timpul aproape, și noaptea până la 1-2 se auzeau mașini în gălăgie, dimineața la 6 deja începea să fie gălăgie. Nu puteam să dormim cu geamul deschis. După ce ne-am mutat în partea cealaltă, spre plaja Cealăș, aici e mult mai liniște. Da. Deci în cartierele mici, așa, pe strățile mici, e liniște. După ora 7 seara nu mai se aude aproape nimic, așa, gălăgie. Orașul arată foarte bine, sunt multe vile, parcurile arată foarte bine, sunt multe locuri în care să-ți petreci timpul liber, e o faleză de-a lungul mării unde poți să te plimbi cu bicicleta, este pistă de bicicletă, pistă de alergare, alea pietonală, unde poți să te plimbi. Ai și centru vechi, vai de toate așa, da. Asta e motivul poate și pentru care sunt foarte mulți străini aici. Da, foarte mulți expați, sunt foarte mulți britanici,
După am și înțeles de ce multe din prețurile de la Oltenițe erau în lire sterline și au crescut și prețurile la imobiliare, sunt mult mai mari aici față de alte orașe, alte zone din Turcia. Se aude foarte des vorbind de engleză. Engleză neapărat britanică, dar engleză cu accent. Cu accent, da. Australia, America, Marea Britanie și asta e un lucru bun și pentru turiștii care vin aici, că foarte mulți și șoferi de autobuze și la magazine mai înțeleg engleză sau chiar vorbesc destul de bine. Da. Și persoane mai în vârstă. Da, ca exact. Nu știu, le și la piață. Da, și în piață. Aia a fost o surpriză să vedem doamne în vârstă care vorbeau engleză. Și un punct foarte aici e clima, pentru că Da. deși deja se apropie sfârșitul anului, da? Temperaturile sunt încă foarte mari ziua și noaptea sunt foarte bune și am înțeles că inclusiv în decembrie poți să mergi la plajă, nu neapărat să faci baie, dar să stai pe plajă. Da, se notă 10 luni pe an, deci bănuiesc că tot timpul anului, mai puțin decembrie și ianuarie, aș zice. Orașul este situat într-un golf, atunci nici valurile nu sunt foarte mari, apa e mai tot timpul lină, are temperatură foarte bună Și orașul e foarte accesibil, inclusiv pe calea aeriană, să zic așa, pentru că este aeroport la Dalaman, la aproximativ 80 de km de aici, 90, și sunt curse din Istanbul. Nu știu dacă chiar în extra sezon dacă zilnice, dar în sezon sigur sunt curse zilnice. De exemplu, dacă e să vii din România, poți să vii București-Istanbul, Istanbul-Dalaman cu Pegasus, compania lor, compania turcească low cost, și undeva până în 100 de euro, în cam 12 ore ajungi în Fethiye, 12-13 ore, cu scala în Istanbul. Deci, pe ansamblu, adică mie una mi-a plăcut foarte mult, eu m-aș muta aici, aș sta în extra sezon, aș sta nu știu, aș sta tot timpul anului, mai puțin în perioadele alea de vară, în lunile de vară, când se aglomerează foarte mult și nu e fain pe niciunde, unde e așa foarte turistic. Și bănuiesc că e și foarte cald în plin sezon. Da, citeam review-uri că în iulie-august 45 de grade, 46 ziua, deci la soare nu vreau să mă gândesc cum se simte. Da, și atunci... Erau review-uri pe Airbnb la cazări care nu aveau aer condiționat și clienții se plângeau că afară erau 45-46 și în casă erau 38-39. Mâine plecăm spre Bursa. În principiu o să petrecem acolo undeva la o săptămână. İzmir'e, Bursa'ya, İstanbul'a. Etaj. Da, dar nu văd scara. Pe unde urci? Unde e scara? Aici. Ah, ok, acolo e scara. N-am văzut-o. Nu mă așteptam să fie chiar aici lângă șofer. Mai avem un pic și ajungem la Bursa. Un pic, adică o oră jumate. Da, o oră jumate. Ce a fost mai lung a trecut. Acum facem o pauză. Autocarul a fost tot gol, deci am stat care pe unde și n-a fost așa obositor drum, adică am putut să lucrăm. Aveam antrenament. A trecut deja mare parte din el, avem aici o pisică în spate. Să vedem la cușcă. Cu pisică. Pis, pis.
Mati. Da. În trecut se pisică, nu face gălăgie. Eu tot dat apă, ceai, cafea, dulciuri de vreo 4 ori. Se tot plimbă așa cu căruciorul. Ați mai văzut așa sistem de spălare? Mă trag furtun. Da, e furtunul prins de mătură. Dar nu se mai vede acum. Și e ingenioasă ideea. Da, așa spală în fiecare loc unde oprești mai mult, Da. spală autocarul. Că tot timpul arată aproape imaculate. Am ajuns în Bursa. Acum mergem să căutăm transportul public. Da, spre cazare. Da. Gata, am ajuns la cazare. După câte ore de drum? După ora 10... Este 9:30. Da, deci 11 ore și jumătate am făcut pe drum, cu drumul din Bursa și cam așa arată cazarea noastră. Asta e baia, care arată binișor, doar că... Da, singurul inconvenient e că nu e separator între... Da, asta am văzut în multe cazări la Bursa când am căutat pe Airbnb. Aici aici e e- un dormitor. Da. Cu, dulap, masă călcat dacă ne trebuie, dar nu ne trebuie. Aer condiționat mai e nevoie. De când am plecat am cam renunțat să mai călcăm hainele, că oricum le facem văzut când le luăm rucsaci în spate. Aici e bucătăria și cu sufrageria, să zicem așa. Cu 2 canapele mari. Avem chiar și cuptor. Da, avem și cuptor, avem și tot ce ne trebuie. Am găsit și ulei aici, cafea, detergent de vase. Și avem centrală, ceea ce e bine, că în Fethiye, în Antalya, nu erau decât instanturi din alea de apă caldă sau apă caldă la... Și avem și o terasă mare. Uite că se vede, chiar dacă nu O vedeți. terasă cu view. Da, se vede foarte fain spre oraș. Că Bursa e așa un pic așezată în trepte. Deci cam așa arată cazarea și o să stăm aici o săptămână momentan. Și dacă ne hotărâm să mai stăm o zi sau 2, o să vedem după primele zile în Bursa. Deci cam asta a fost pentru azi. Vă mulțumim că v-ați uitat și ne vedem data viitoare.